Salutare toată lumea! Eu sunt unul dintre UTF ca OMG și sunt aici cu prietenul meu Killer Roșu, da. Sper că de data asta merge microfonul, că am mai făcut un video și mă doare gura. Da, pentru că tu ai vorbit mai puțin și de aia. I-am vorbit mai mult. Deci UTF eu, Radu, aka Marius, OMG Răzvan. Noi vom face gaming, ăsta e un canal de gaming și vom face cu Minecraft, cu de toate care le putem juca multiplayer. Să ne sugerați și voi niște jocuri. Eu sugerez ceva Slender. Da, Slender când o să facă multiplayer. Dar nu știu dacă chiar s-a făcut. Știi ce ar fi tare să facă și sanatorium ăla? Atunci ne despărțeam, ne duceam într-o clădire și ne speriam dacă ne despărțeam. După aia ne gândim și noi să mergem în grup. Da, dar nu devine așa de horror când ești cu prietenii. Deci așa, dacă eu nu mai joc Slender singur, chiar dacă l-am văzut doar de 2 ori pe Slender în tot jocul. Ultima oară era să fac infart, pentru că mă uit eu în dreapta, deci m-am pierdut pe acolo, printre aleile alea. Noi o să facem video cu mai multe chestii, voi ne puteți știa multe jocuri. Din păcate Găbiță nu face parte, adică Killer Roșu nu face parte din UTF ca OMG. Am pus doar ca să mă însoțească în această călătorie de info-video. Și da, cred că o să termin video ăsta mai devreme. Noi suntem din Botoșani, pentru mulți youtuberi, mă refer mulți youtuberi sunt youtuberi, ce dracu scrie, youtuberi sunt din Botoșani. Cred că Botoșanii sunt foarte le plac filmările, le plac, vor să fie hollywoodieni. Nu mai înțeleg ce dracu zic aici. Catul mătii. Ok. Hai că noi, la revedere și... Ce? Eu nu știu ce fac cu Photoshop. Eu îți trece la rezoluție 400. Și nu știu ce fac. Ok, o să ne mai upgradăm canalul între timp și pa. Adică la revedere, doamnelor și domnilor. Mă refer la youtuber. Ce dracu, ui. Hai, la revedere, youtuber. Pa, pa! Mă, să știi că n-am închis filmarea. Asta a fost doar ca să-l păcălesc pe Găbițu. Ok, acum e serios. Acum seriosul devine serios. Da, serios. Cred că punem și nume la infovideo, nu? Serios că o să punem. Serios. Ok. N-am înțeles nimic din ce ai zis. Serios. Ok, la revedere. Pa, la revedere. Sărut mâna. Bună ziua. Da. Păi nu știi cine se uită la videourile astea de pe YouTube. Cine se uită? Poate se uită și domnul președinte. Da, el nici nu știe ce la YouTube. Da, la revedere.